Mă numesc Mișa Diaconu, sunt sculptor metalist. În ultima expoziție pe care am avut-o, m-am lăsat influențată și practic am exploatat felul cum m-a transformat natura și deschiderea mea în mediul respectiv, în urma unei experiențe de o rezidență de 2 luni de zile în nordul lumii, dincolo de cercul polar, la Norvegia. Îmi dau seama, cu cât ești mai deschis și receptiv, practic, la ceea ce simți și la emoțiile tale, în mediul în care te afli și așa, cât de ușor poți să scoți din tine, mai ales în cazul meu, pe zona de volumetrie, texturi și compoziții și am fost mai ales fascinată acum de cum mi-am schimbat limbajul artistic. De la lucrări monumentale, totul corten, totul personaje, figurativ, am ajuns la zona de detaliu supradimensionat, adică luat din ce am găsit eu practic în natură, în mediul acela pe care l-am petrecut timp de 2 luni de zile și practic am mărit acele texturi și structuri pe care le-am întâlnit și am avut curajul să fac lucrări mici, ceea ce eu înainte nu eram capabilă de așa ceva, adică mi se păreau așa meschine, nu neapărat meschine, dar mă ducea gândul că fac niște bibelouri. Nu reușeam să mă împac cu genul ăsta de compoziție micuță Dar acum, da, adică sunt în stare mâine să mă trezesc să fac o lucrare nouă pe tema asta și ceea ce mi-am și propus să duc această serie de lucrări mai departe. În tinerețe eram cumva fascinată de ilustrațiile din cărți și mi-amintesc chiar când mergeam la bibliotecă, primele mele, să zic așa, interacțiuni cu biblioteca, căutam practic cărți cu ilustrații cât mai variate și cât mai colorate și cât mai, da, nu știu, cred că undeva prin clasa a 2-a, a 4-a, pe acolo. Dar mi-amintesc că, de fapt, și mai devreme, în grădiniță, făcusem o pictură pe sticlă și educatoarele au fost atât de impresionate încât l-au chemat pe tata la ședință. Și cam de atunci mi s-au prins niște beculețe cum că aș merge pe zona asta și mai ales tatălui meu i s-au prins niște beculețe și așa a început cumva să mă îndrume pe direcția asta, încet, încet, timid. Pentru a absolvi la liceu de artă trebuie să fac niște studii în plus, niște pregătiri, mai ales pe partea de desen și compoziție. Ce înseamnă practic compoziție de pictură, ce înseamnă să amesteci culorile și mi-amintesc că eram câteva luni înainte de examenul de admitere la liceu și am intrat, era o casă undeva în Galați, unde profesorul care urma să studiez, să fac pregătire, avea și studenți
care făceau pregătire pentru admiterea la facultate. Ei, și aceștia făceau studiu de figură întreagă, seminud. Ideea este că când am intrat pe ușa casei, pereții erau efectiv tapetați cu studii, racursii, studii anatomice, practic. Și eram fascinată. Deci ăla a fost, cred că a fost punctul de wow. În acest moment, sculptura este baza. Am încercat de foarte multe ori să nu îmi forțez, să mă duc la extreme și să caut echilibru și faptul că totuși sunt un personaj feminin, o persoană feminină care lucrează în domeniul ăsta, pe zona sculpturală și am lăsat cumva să vină, să las partea feminină să-mi influențeze creațiile. În liceu mi-am dorit foarte mult să studiez sculptura, însă profesorul, în momentul în care s-a creat grupa de sculptură, eram, cred că, 8 fete sau 10 fete și doar, nu știu, cred că erau 2 sau 3 băieți, din câte mi-amintesc. Și în momentul respectiv s-a gândit dânsul cum ar fi, de fapt, să creeze o grupă de ceramică. Evident că noi oricum studiam pictură, sculptură, aveam materii de studiu de bază, dar ceramica a fost specializarea. Mai departe, când am venit la facultate, eu practic căutam un material care să-mi permită să merg cu lucrările pe verticală, să fie mai dinamice, să-mi poată sta un volum într-un punct. Și credeam în acel timp că, în acele vremuri, că ar fi sticla materialul pe care îl caut. La Universitatea Națională de Artă din București există grupa CSM, Ceramică, Sticlă, Metal. Ceramică deja, nu că încheiasem capitolul, dar mi-a fost suficient, am considerat că mi-a fost suficientă experiența cu ceramica și credeam că am să mă îndrept spre sticlă. Însă, spre norocul meu, am descoperit metalul. Și a fost așa un soi de, știu că sună clișeu, dragoste la prima vedere. Și, încă de la prima oră eu am rămas uimită cum, adică nici măcar nu mi-a trecut prin cap că aș putea să mă joc cu metalul. Evident, ca orice persoană care nu are experiențele astea, că nu se joacă măcar o dată sau de 2 ori într-un atelier să vadă cam ce înseamnă, are senzația că nu e pentru. Și ușurința și cu care reușeam să mă joc, să tai un cerc, de la prima lecție, de fapt, a fost și mi-a trezit curiozitatea din ce în ce mai tare. De fiecare dată când aleg materialul, mă gândesc la destinația obiectului, mai ales în cazul în care am o lucrare comisionată. Dacă vorbesc de o lucrare de exterior, atunci folosesc oțel corten. Dacă lucrarea urmează să fie vopsită, atunci folosesc fierul OLE 37, formula de bază. Și la fel trebuie gândit, dacă stă la exterior, tratarea cu grunt de zinc, în câmp electrostatic, nu depinde. Pe partea artistică, atunci contează foarte mult conceptul. Iar mai nou am observat că în sfârșit am curaj să vopsesc metalul și nu oricum, adică să merg pe zona de cameleon, ceea ce mi se pare un mare plus. Bănuiesc, sau
mi s-a și confirmat de către Ana Negoiță. În general, când lucrez ca stare de spirit, cumva trebuie să mă îmbin. De fapt, nu îmbin. Am fizic, de fapt se separă. Există partea fizică unde trebuie să te implici, creierul funcționează pe cum aplici forța, cum aplici ceea ce ai învățat din punct de vedere tehnic, dar evident că partea emoțională este cea mai puternică și am observat un lucru în timp, am observat că oamenii chiar simt ceea ce îmi doresc să transmit. Mi s-a întâmplat oamenii să intre într-o sală de expoziție și unde sunt lucrările mele și să îmi transmită verbal că simt o energie foarte pozitivă în sala respectivă. Iar acum, de exemplu, în ultima expoziție personală pe care am avut-o, oamenii intrau în sală și parcă se transpuneau în aceeași stare în care am fost eu când practic am cules experiența și experiența care m-a influențat să creez lucrurile respective și de aici trag concluzia în continuare și sunt din ce în ce mai fascinată cum funcționează aceste lucruri la nivel subconștient. Cu cât ești mai implicat și mai sincer, cu atât lucrarea parcă capătă această amprentă și publicul simte lucrurile astea. Inspirațiile, de fapt sursele de inspirație sunt practic trăirile personale. Țin minte și în trecut și dacă ar fi să analizez procesul meu de lucru, am pornit cumva stau și mă gândesc acum de la lucruri simple, cum faptul că eram foarte atrasă de zona muzicală și eram impresionată de acele obiecte care scot sunete numite instrumente muzicale, cum arată ele, care arată și chiar ca niște opere de artă. De fapt, majoritatea, dacă stai să le analizezi și pe care le-am tot reinterpretat ca formă. Apoi, din trăirile personale pe care le-am avut, gen, nu știu, evenimente mai mult sau mai puțin plăcute pe care am încercat să le transmit prin lucrările mele. Echilibru între viața personală și viața profesională este, cred că, un exercițiu destul de anevoios, aș putea spune, pentru că, de fapt, prin experiență reușești să ajungi la un echilibru.
La început eram foarte implicată și, cum s-ar spune, workaholică. Dar acum tind să cred că am să fiu din ce în ce mai echilibrată. Dar depinde și de de complexitatea proiectelor la care lucrez. Mă abțin în a da sfaturi. Mai degrabă ce sugerez sau lansez mai degrabă idei care pot fi luate în seamă sau nu. În primul rând să-și urmeze pasiunile și să aibă încredere că, practic, prin muncă pot ajunge unde își doresc. Dar e greu, uneori e greu, trebuie să strângi mult din dinți ca să ajungi unde îți propui, dar eu cred că există șanse. Dacă într-adevăr te implici 100%, n-ai încotro decât să ajungi unde îți dorești. Arta contemporană are un rol foarte important pentru indivizi în general și în societate. Practic putem să transmitem mesaje de avertizare, să spunem așa, să punem accentul într-un mod estetic, uneori foarte frumos, uneori ironic, adică la nivel vizual, auditiv și prin toate tehnicile care există de transmitere. Dar da, eu cred că are o mare forță, practic, dacă am stat să vedem practic ce s-a întâmplat în media în ultima perioadă, da. Deci poate avea un impact foarte mare și poate schimba foarte mult viziuni. În România consider că generația de în ziua de azi, mai ales tinerii care se ridică, sunt foarte norocoși, pentru că observ că sunt din ce în ce mai multe spații culturale, galerii care se deschid, evenimente și nu doar pe arta vizuală, dar și pe zona de teatru, coreografie, muzică, și publicul este din ce în ce mai receptiv pe zona de cultură și cred că încet, dar merge pe un făgaș bun, zic eu, arta în România. Trebuie să avem răbdare și să credem că putem să facem mai mult de atât.